David, te joci cu mine mai târziu la turneu? Câte runde? Vă șcați go goated? Da, dar îi rupem pe niște slab, handicapați, proști. Dau join pe voi, dau join pe voi. Mersi. Da? Praf! Mă salvă. Deci am dat și eu join. Da, cu voi. Eu m-am dus pe ăla. Am dat și eu join, să știi. Am dat join. Stai că loc. Da, după masă. Faceți cu echipe? Da, bă, da, intră în boxul meu. Bă, Matei, eu mă bag cu tine runda viitoare, Kill Sweat Row. Matei, Nu. Sau? Nu. Nici nu l-am pe ăsta, nici pe ăsta. David, mă auzi, nu? Da, stai. N-are acces la o familie, n-are acces. Cine? Ăla, ăștia doi. N-au Băi, acces la o familie. cine sunt ăștia doi? Ăștia handicapați. Bișă. Export și... Oh, dansează! Bă, dar nu mai fi toxic. Bro. Zelo. Am murit în storm, mama, el acolo. El. Bă, Matei, mă bag cu tine. David, nu ne mai jucăm? Deci... Nu plec. David, nu ne mai jucăm la turneu? David, nu le mai jucăm la turneu? Ce? Bine, eu trebuie să merg la masă. După runda asta. Bro, să știți că i-am dat join pe voi și dau spectate. Vin acum. Bro, David, am dat join pe voi. La tine. Trei șase? Din aer? Mamă, Matei, ce sweat ești? Matei, ești sweat rău. Știu. Da? Da, logic. Corect? Trec. White mort, Shiton. Mort. Corect? Aim. Fugi. White. Praf. Bă, dar ia și tu combat, că e bun. N-ai combat. No, cel mai toxic emote. Cel Da? mai toxic emote. Ce? Ăla cu poza e cel Vine mai acum. toxic emote.
Bă, David, hai să ieși că la turneu. Nu, Ok, dar mă joc man, și eu eu. dau live. La Mă joc turneu și eu nu cu te joci. voi. Da. Nu, eu mă joc cu Bizu și cu Vlad. David, eu merg la masă. După runda asta mă joc Și cu Bizu și David, cu Vlad. eu merg la masă și David, Ok. David, da, mă inviți când mergem la turneu, ok? Turneul e duos, Mai joacă... Ce? Turneul e duo. David, mai joacă-te câteva runde, zic când vin de la masă. Bă, David. Turneul e duo. Nu plec. Făceam și eu build-uri. Făceam și eu un box. Bă, dar sunt toți vor să dea team. Dau cu sniper. Short, bun. Dau reload. L, bun. Raisa Maria egal L, bun. Slavi. Eu... Storm. Ma, ce fol de mici era să-mi iau. Ăsta destul de bun. Ăsta Jack, nu știu cum, ăla Jack, G. Ăla e destul de bun. Trebuie să recunoști. Haide. Turneul e 2 sau ce e? David, ce e turneul? David. Turneul e duo. Turneul e duo. Sau nu? Eu? Ăsta-ți dă boogie bomb, ce-a pățit? Bro, ce-a pățit? Mamă, ce dans am dat! Băi, eu mă duc să mă joc cu Vlad și cu Bizu. Da, eu mă duc să mă joc cu David Bizu. Eu mă duc să mă joc cu Bizu. Eu sunt slab?